mă? Ce? Zigu? Ce mă? Ce? De ce? De ce, băiatul? De ce? Zigu? Ce? Ce? Zigu? Aoleu, aoleu. Cățelul, cățelul, aoleu. Conform studiului european Traffic Trends 2008, Eurovita a fost votată de români pentru a treia oară consecutivă cea mai Ce s-aude, Zigu? în luna martie, caută promovarea Eurovita. Ce s-aude? Dă-le buța la mamă. Dă-le buța. Ține, dă-le buța. Ți dă mami biscuite? Dă-le buța. Dă-le buța să-ți dau biscuite. Dă-le buța, hai. Dă-le buța să-ți dau biscuite, Zigu. Bălan din Brașov este primul câștigător al promoției Cosmote. Nu m-am așteptat să câștig 20.000 de euro. Chiar a fost o surpriză să